Pentru balanțele mele frumoase, dragii mei, pentru voi, Lilith se pregătește să intre în casa voastră a treia, însă, înainte, hai să facem o recapitulare în ceea ce privește ultimile 9 luni din viața voastră. Nu știu dacă a existat posibilitatea pentru unii dintre voi să se revoluționeze într-un fel sau altul partea voastră materială sau autostima voastră în ultimile 9 luni de zile. Fie că pentru unii dintre voi poate ați trecut printr-un proces foarte profund de schimbări din punct de vedere financiar sau um, al autostimei în legătură cu cum te vezi tu pe tine sau cum te-ai văzut, cât erai de controlat sau autocontrol, vorbim aici, da, cu Scorpionul în casa a doua, autocontrol atât din punct de vedere financiar, cât și din punct de vedere al, nu știu, mă țin în frâu să nu mănânc prea mult, casa a doua e despre mâncare, despre acumulare, așadar, um, dacă ultimile 9 luni au fost cumva foarte revoluționare în ceea ce privește uh, corpul, dieta, mâncarea, acumulările, fie financiare, fie de obiecte, fie de mașini, case, da? Fie acumulare de cunoaștere ocultă, atenție, Lilith în combinație cu Scorpionul în casa a doua, probabil pe unii dintre voi v-au făcut foarte, foarte curioși să explorați această lume ocultă, ezoterică, da? Poate că ați prins o anume încredere în voi înșivă, că aveți anumite puteri. Nu vorbim despre puteri paranormale, atenție, putem să vorbim despre o anumită intuiție extraordinară pe care ați descoperit-o în ultima perioadă, în ultimile 9 luni. Acum, hai să spunem, dacă ceea ce ai lucrat în ultimile 9 luni a fost să reușești să crezi în tine, în ceea ce simți, să te lași ghida de intuiția ta, inclusiv din punct de vedere financiar, adică să investești, dacă ai investit unde instinctiv ai știut că poate să fie o bună afacere. Vorbim de destul de multe lucruri în casa a doua, da? Legate de bani, de lucruri materiale sau de ceea ce sau de resursele tale interioare și de aia spun că poate ai descoperit la tine această atracție sau inclusiv dar, har, dacă vrei, cu care ai fost un har ascuns pe care l-ai descoperit abia în ultimile luni, da? Acum, intrând Lilith în casa ta a treia, pentru cei care v-ați descoperit acest har sau ce-o fi el, da, talent pe care voi îl dețineați și nu îl știați, nu îl cunoșteați și l-ați descoperit abia acum sau îl descoperiți acum, că mai avem câteva zile până iese Lilith din Scorpion. Putem să vorbim despre faptul că Lilith te invită să îndrăznești aici cu energia săgetătorului, este de expansiune, să îndrăznești să vorbești. Casa a treia este o casă de comunicare, să vorbești cel puțin lângă cei apropiați ție, da? Despre acest dar har pe care tu l-ai descoperit în tine în ultimile luni. Vorbește, comunică, nu știu, dacă este, de exemplu, eu mă ocup de tarot, astrologie, psihologie și așa mai departe. Dacă este una dintre aceste tematici, pentru că au de văzut cu Scorpionul, încearcă, sau cel puțin Lilith te va incita și îți va spune, haide, pune mâna, fă ceva, deschideți un canal de YouTube, habar n-am, practică, pune în, uh, uh, m, nu știu, scoate la suprafață ceea ce ai descoperit în tine, da? Așadar, e posibil pentru unii dintre voi, pentru cei care v-ați descoperit un anume talent ascuns, să îl puneți în următoarele 9 luni de zile în funcțiune, ceea ce este genial. Mai departe, ce putem să mai spunem aici? Putem să vorbim despre faptul că mentalitatea ta e posibil să înceapă să se schimbe sau felul în care tu vei vorbi sau vei gândi e posibil să fie un pic cam
Mie vine să spun, nu aș spune neapărat sălbatic, cam exagerat. Atenție la acest aspect, pentru că dacă se unesc aceste 2 energii pe negativ, putem să vorbim despre foarte multă, nu scandal neapărat, însă vei fi foarte țepos și vei băga degetul în rană și nu vei cunoaște limita bunului simț într-un fel sau altul și vei spune ce ți-e în gușă și în căpușă, însă într-o manieră destul de destructivă. Încercați să vedeți, pentru că voi sunteți balanțe, voi trebuie să cântăriți și să vedeți dacă este corect sau nu acest gen de transmis informații. Ideea este că voi trebuie să rămâneți fideli într-un fel sau altul adevărului vostru, dar nu acel adevăr care vi s-a băgat în cap. Adică, casa a treia și casa a patra are legătură cu mediul nostru înconjurător și ce am învățat noi de la cei din jurul nostru în copilărie. Până să ajungem noi la a fi adulți, am trecut prin etapa copilăriei, da? Etapa adolescenței și așa mai departe. În toate etapele au loc schimbări în viața noastră. Dacă tu ai trăit într-un mediu, casa 3, casa 4, da? Casa 3, casa 4, mediul familiar, să spunem așa, școala, grădinița, colegii, vecinii, da? Mediul, blocul în care ai trăit, da? Dacă ceea ce tu ai învățat, vorbind despre Săgetător în casa 3 și Capricorn în casa 4, despre ideologii, credințe religioase, dar din astea rigide, pentru că la casa 3 Săgetător, casa 4 Capricorn, așadar vorbim despre un soi de rigiditate și de domne, doar Jesus Christ este cel mai tare din parcare, da? Deci aici vorbim despre, ok, stai, pentru că Lilith va veni și va scoate în evidență și te va confrunta cu propriile tale păreri pe care, de fapt, le-ai învățat din copilărie, dar nu le-ai experimentat sau nu le-ai pus niciodată într-un soi de balanță, le-ai luat ca atare. Pentru că ți-a spus mama, pentru că așa se spune la școală, pentru că, nu știu, am avut, nu știu ce maestru spiritual care mi-a zis că ăsta este singurul adevăr din lume sau că religia asta sau filozofia asta este singura care funcționează. Le-ai luat pe toate ca atare în loc să le treci prin filtrul tău mental. Săgetătorul în casa 3 vorbește despre acest filtru pe care îl avem fiecare dintre noi. Casa 3 este casa curiozității și a, să spunem așa, a probelor, adică probezi. Domne, dacă este o casă în care învățăm, casa 3, tot ce vine către mine sunt deschis. Cu săgetătorul în casa 3, eu sunt deschis la informații. Însă nu filtrez acele informații, le iau de-a gata, cred orice. Cu săgetătorul în casa 3, iau de bun tot ce mi se spune sau tot ce aud, toate podcasturile pe care le aud, le cred. Nu am un criteriu de discernământ să le pun, da? Și pe un taler și pe celălalt, pentru că de astea sunt balanțe, într-atât încât să zici, ok, stai să cântăresc să văd, mă informez, mai caut, în altă parte să văd dacă ce zice ăsta se pupă cu ce găsesc în altă parte ca informație. Adică aici e vorba despre probă, da? Probă, încercare și probă, nu știu cum să zic. Ați văzut Doctor House? Dacă nu ați văzut acea serie, vă invit să o vedeți pentru că este exact ceea ce reprezintă casa 3. Doctor House reușea să rezolve acele probleme de sănătate ale pacienților lui prin probă și eroare, da? Deci aici e vorba despre Lilith vine să te pună să treci prin filtrul mental tot ceea ce cunoști,
tot ceea ce vine sau va veni către tine sau tot ceea ce va veni toată viața către tine, într-atât încât să-ți formezi propria ta viziune și mentalitate. Nu te mai lăsa influențat de ce zice Xulescu, Mixulescu. Tu probezi și prin eroare vezi ce-ți dă cu virgulă și renunță la acele gânduri, la acele percepții, concepții și așa mai departe. Pentru că în casa 3 noi putem să interpretăm diferit sau greșit ceea ce vine ca informație către noi. Și bineînțeles că o transmitem la rândul nostru greșit. Trebuie să avem foarte mare grijă pentru că e vorba despre exagerare, da? Exagerare. Bag informații în mine fără noimă, fără filtru, fără, fără, fără număr, da? Adică Lilith va veni și va zice stop, frână. Tu până la urmă, părerea ta care e despre această viață? Părerea, filozofia ta de viață care este de fapt? După ce te ghidezi tu așa din punct de vedere mental? Lilith vrea să te facă să îți stabilești o mentalitate în funcție de ce rezonează în interiorul tău, nu în funcție de ce auzi, de ce ți se spune și așa mai departe. Nu este un proces ușor, niciun proces nu este ușor cu Lilith, da? Dar, dragii mei, cam asta e. Viața e despre a munci, nu e despre a sta și asculta bârfe la colțul străzii. Atenție la bârfe! Casa treia poate fi, din punct de vedere negativ, bârfe. În loc să... Pentru că Lilith vine și scoate în evidență aceste lucruri. În loc să îmi ocup timpul, da? Timpul de a învăța, casa treia, învățare, sau de a comunica cu cineva lucruri care să mă ajute să cresc, săgetătorul este expansiune, să mă ajute să evoluez, stau la bârfă cu vecina la scară, taca-taca la o țigară, la semințe și altceva nu fac. Nu, nu, nu. Lilith vine și îți va aduce evenimente care să te facă să vezi că nu e ok așa și că trebuie să-ți schimbi, nu știu, mentalitatea. Pentru că despre asta vorbește Casa 3. Nu mai am altceva, dragii mei. În mare, cam asta este ceea ce se poate simți în următoarea perioadă pentru voi. Vă pupăcesc și ne vedem data viitoare. Ceau!